Mașina de înșurubat cu acumulator DZSE111 este un produs robust, eficient și ușor de utilizat pentru operații de înșurubare individuală sau folosind benzi cu șuruburi utile în lucrări de construcții noi sau renovări. Mașina este destinată înșurubării în lemn, metal, plastic, rigips sau alte materiale de construcție ușoară. Mașina de înșurubat cu bandă de alimentare și acumulator DZSE111 dispune de o fiabilitate ridicată datorită carcasei din aluminiu a mecanismului. Având un ambreiaj silențios de înaltă durabilitate, asigură o eficiență sporită a operației de înșurubare cu un cuplaj direct în timpul rotației inverse.